iau strigând în noapte, nici plângând pentru ce-am pierdut. Am învățat că unele răni se vindecă mergând mai departe tăcut. Am mers prin ploi și prin furtună, cu frigul sprijin pe obraz, și am descoperit că omul crește când nu mai caută niciun răgaz. Mulți confundă tăcerea cu slăbiciunea, dar nu cunosc povara dusă în piept. Nu știu câte bătălii se poartă fără martor și fără drept. Nu fiecare război cere arme, nu fiecare victorie are ecou. Uneori învinge cel care merge când ceilalți aleg drumul mai ușor. Tăcerea lupului nu înseamnă teamă, ci focul care arde fără glas. Nu urlă către lume după milă, își poartă drumul pas cu pas. Tăcerea lupului ascunde furtuni, cicatrici în ochi fără sfârșit. Dar când se ridică după cădere, înțelegi de ce nu a fost învins. Am privit orașul dintre umbre, felinar după felinar aprins, și am înțeles că unele destine se clădesc acolo unde alții s-au stins. Nu cer nimic de la nimeni, nu datorez lumii explicații. Îmi ajunge să-mi țin privirea dreaptă și să-mi respect propriile promisiuni. Lasă-i să vorbească, lasă-i să judece. Lupul nu răspunde la zgomotul câinilor. El merge înainte, prin noapte și prin vânt, cu inima plină de foc și pașii bine înfipți în pământ. Tăcerea lupului nu înseamnă teamă, ci puterea care nu se laudă. Nu caută coroane și nici slavă, pentru că știe cine este cu adevărat. Tăcerea lupului ascunde furtuni, dar și lumina care vine după ele. Iar cei care au trecut prin întuneric recunosc focul din privirea sa. Toate poveștile se spun în cuvinte, nu toate victoriile se văd. Dar cei care au trecut prin furtuni recunosc puterea când o întâlnesc.